în căutarea gustului bun care să le vândă mâncarea, producătorii elimină Uitați cât de mult rău face ultraprocesarea unui aliment și cum ne ajută îmbogățirea lui cu... Bine v-am regăsit, prieteni! Astăzi am o știre interesantă pentru voi. Cea mai cunoscută masă de dimineață, pe care o recomandă o mulțime de nutriționiști, e acuzată că duce la diabet. Și cei care fac acest lucru vin cu dovezi. Au glucometre care arată spike-uri de glicemie după ce au mâncat un terci de ovăz. Așa să fie. Chiar pot fulgi de ovăz să aibă mai multe zaharuri în ei decât pâinea albă pe care o blamează toată lumea? E bine, răspunsul simplu este da, se poate. Răspunsul corect este însă mult mai interesant și vine împreună cu o mulțime de informații utile despre cum să ne hrănim cu adevărat sănătos și despre cum ajungem să credem că mâncăm sănătos când în realitate noi consumăm zahăr cu lingura. Trec imediat la explicații. Înainte însă, nu uitați, vă rog, că aveți capitolele mai jos în descriere ca să puteți, dacă vreți, să săriți direct la partea care vă interesează. Iar dacă o să găsiți informațiile din acest clip utile, dați, vă rog, un click pe butonul de subscribe ca să deveniți și voi niște abonați la sănătate. În regulă, la treabă. Pentru cei care n-au răbdare să aștepte, o să fiu foarte scurt. Da, e adevărat, există fulgi de ovăz cu un indice glicemic foarte mare, care sunt plini de zaharuri și pe care, dacă îi mâncăm, glicemia noastră o să explodeze. Pentru cei care au răbdare, astăzi o să vă arăt una din variantele de a alege mâncare cu adevărat sănătoasă. Pentru că, sub aceeași umbrelă, putem să avem și produse care ne fac bine, dar și altele care de-a dreptul ne îmbolnăvesc. Iar în cazul ovăzului pentru terci, avem 3 categorii: fulgi de ovăz, tărâțe de ovăz și fibre de ovăz. În continuare, o să vă explic care sunt diferențele între ele, care variantă e sănătoasă și cum faceți să identificați fiecare produs în parte, chiar dacă vizual sau în poza de pe etichetă arată fix la fel. Și partea cea mai frumoasă e că informațiile de astăzi nu se aplică doar pentru ovăz. Sunt utile și pentru orez, pentru paste, pentru pâine, pentru sucuri de fructe și pentru o mulțime de alte alimente despre care credem că sunt sănătoase și care s-ar putea să nu fie. Chiar, lăsați-mi, vă rog, un mesaj în comentarii cu alimentele voastre favorite din categoria sănătoase, iar eu o să încerc să vă răspund dacă chiar sunt bune pentru voi sau dacă ați fost înșelați de marketing și de publicitate. Acum însă e timpul să începem să discutăm primul element important de astăzi: indicele glicemic. Indicele glicemic este un sistem de clasificare folosit pentru a evalua viteza cu care alimentele ce conțin carbohidrați ne cresc nivelul de glucoză din sânge. Indicele glicemic este împărțit în 3 categorii. Scăzut. Alimentele cu indice glicemic scăzut sunt digerate și absorbite încet, provocând o creștere lentă a glicemiei. Indice glicemic moderat și indice glicemic ridicat. Alimentele cu indice glicemic ridicat sunt digerate și absorbite într-un timp scurt, ducând la creșteri rapide și mari ale nivelului de glucoză din sânge. Ei bine, terciul de ovăz poate fi găsit în toate aceste 3 categorii. Și o să mă întrebați, cum e posibil așa ceva? Dați-mi voie să vă explic. E foarte important și nu e greu de înțeles. Viteza cu care glucoza ajunge în sângele nostru este influențată de câteva lucruri. În primul rând, de tipul de zahăr pe care l-am mâncat. Un carbohidrat simplu, care are 1-2 molecule, cum sunt glucoza pură și zahărul de bucătărie, va ajunge în sânge mult mai rapid decât un carbohidrat complex, cum e amidonul din cartofi, care e compus din sute de molecule de glucoză legate între ele și care trebuie separate una câte una, proces care ia timp. Apoi, noi nu mâncăm doar zaharuri, iar pentru proteine și grăsimi trebuie să depunem muncă serioasă ca să le digerăm și acest lucru ia și el timp. În plus, dacă în ecuație intră și fibrele solubile, cele care se dizolvă în apă, cum sunt pectinele din fructe sau beta-glucanii din ovăz, digestia o să fie și mai lentă. Iar cu cât digestia și absorbția durează mai mult, cu atât mai lent ne va crește nivelul zahărului din sânge. Cum se aplică însă aceste lucruri în viața reală? Ei bine, în căutarea gustului bun care să le vândă mâncarea, producătorii elimină fibrele și proteinele, adaugă zahăr și rup carbohidrații prezenți natural în produs în fragmente mai mici. Toate aceste etape de procesare a alimentelor duc la o intensificare a senzației de dulce, la o reacție mai puternică a hormonilor asociați cu plăcerea, dar și la un indice glicemic ridicat.
Și apropo, nu vă imaginați că pentru a face aceste lucruri e nevoie de cine știe ce tehnici super sofisticate. Banala măcinare e unul din lucrurile care rupe carbohidrații în fragmente mai mici și crește indicele glicemic al unei cereale. Ok, haideți acum să aplicăm aceste informații pe fulgii de ovăz. Și, de fapt, nu doar pe ei, o să mai vedem și alte alimente tot așa considerate sănătoase. Bun, fulgii de ovăz pe care e scris instant, sau fulgi moi, sau cei din cereale colorate și atractive pentru copii, au 70-75 de grame de zaharuri pe 100 de grame, 3-4 grame de fibre și un indice glicemic foarte ridicat. Apropo, în aceeași categorie intră și rondelele de orez alb și pâinea albă, ba chiar și fulgii aceia de ovăz rotunzi, mici și plați, care n-au niciun gust, cei pe care îi considerăm în general sănătoși. Așadar, e neapărat nevoie să vă uitați pe eticheta nutrițională a produsului și dacă pe ea vedeți 3-4 grame de fibre și 70 de grame de carbohidrați, mai bine lăsați acei fulgi în raft. Următoarea categorie este cea a tărâțelor de ovăz. Aici vorbim de echivalentul pâinii integrale. Cantitatea de carbohidrați scade în general sub 65 de grame pe 100 de grame de produs, fibrele cresc de la 3-4 grame până la 10 grame și am văzut chiar tărâțe cu 14-15 grame de fibre, crește și cantitatea de proteine, de cele mai multe ori la peste 15 grame, iar indicele glicemic scade dramatic din zona ridicată până la limita dintre zona medie și cea scăzută. Așadar, o schimbare semnificativă în bine pentru sănătatea noastră. Atenție însă la un lucru. Nu e important ca pe etichetă să fie scris bio, făină integrală, aliment dietetic. Nu contează aceste lucruri. Ca ovăzul pentru terci să fie bun, trebuie să vă uitați pe eticheta nutrițională și să vedeți minim 10 grame de fibre, maxim 65 de grame de carbohidrați și măcar 10-15 grame de proteine. De aici aflați adevărul. Eticheta din față e doar marketing. Mai avem însă încă o categorie, cea a terciului făcut din fibre pure, favoritul meu. Ei, aici indicele glicemic scade atât de mult încât terciul poate fi folosit fără probleme într-o dietă ketogenică, adică într-o dietă în care carbohidrații sunt ținuți la minim. Să vă explic însă de fapt și cum îl fac eu. Amestec fibre de ovăz cu fibre de psyllium, fructe de pădure congelate, au o ofertă senzațională la Penny cu 25 de lei kilogramul de zmeură congelată, sper să-i țină gândul bun cât mai mult și să nu o scumpească, iar pe lângă mai pun un pic de apă și câteva picături de stevia. Și acesta este terciul meu, care are un indice glicemic cam cât un brocoli și un impact extrem de scăzut asupra glicemiei, atât de mic încât poate fi consumat chiar și de diabetici. Vedeți deci ce diferență mare fac alegerile noastre chiar și atunci când pare că vorbim de aceeași mâncare. Sau, mai bine zis, uitați cât de mult rău face ultraprocesarea unui aliment și cum ne ajută îmbogățirea lui cu fibre. În cazul terciului de dimineață am variat de la un indice glicemic extrem de scăzut, cum vă spuneam, undeva la nivelul unui brocoli, până la unul care ne ridică glicemia mai rapid ca o rachetă. Asta face ultraprocesarea în cazul fiecărui aliment. Atunci când, de exemplu, mâncați un fruct, ca să nu mai discutăm doar despre ovăz. Deci, în cazul unui fruct, o să introduceți în corp un număr de zaharuri, de fibre și de vitamine. Când pasați acel fruct și îl transformați în smoothie, o să introduceți în corp fix aceiași nutrienți, dar fibrele o să fie rupte. O să aibă o capacitate mai mică de a încetini digestia, iar indicele glicemic o să crească ușor. În schimb, când băgați acel fruct într-un juicer sau când cumpărați un suc natural de fructe, din acela la cutie, ultraprocesarea face ca din fructul original să nu mai fi rămas aproape nimic din ce ne era util. Se elimină fibrele, împreună cu ele pleacă și o bună parte din vitamine, iar voi ajungeți să beți o apă colorată, cu multe zaharuri și cu un indice glicemic foarte ridicat. Același lucru putem să-l spunem și despre pâine. Cu cât acea pâine e făcută dintr-o făină mai bine măcinată și cernută, cu atât are mai puține fibre și cu atât mai mare va fi indicele ei glicemic. Acum însă, indicele glicemic ăsta e lucrul care ne spune dacă un aliment o să ne îmbolnăvească de diabet? Nu chiar. Este însă un parametru urmărit îndeaproape de cei care au diabet și de cei care se feresc de creșterile bruște de glicemie. Și aș vrea să clarific ceva. O creștere rapidă de glicemie din când în când nu o să vă îmbolnăvească de diabet. Organismul sănătos are sistemele necesare ca să scoată excesul de glucoză din sânge. Când însă
Vârfurile acestea devin dese și când glicemia e cronic ridicată, adică e constant peste normal, atunci avem o problemă. Iar indicele glicemic e important și din alt punct de vedere. El e legat nu doar de creșterea glicemiei, ci și de sațietate. Un aliment cu un indice glicemic scăzut este în general unul care ține mai mult de foame. Când vorbim de indice glicemic scăzut, vorbim despre legume, despre leguminoase, despre fructele cu un conținut ridicat de fibre, dar cu puțin zahăr, și despre produsele animale. Toate alimente sățioase care țin de foame perioade mai lungi de timp decât dulciurile sau cerealele rafinate. Așadar, până acum ați aflat că există produse care ne ridică rapid glicemia și că printre ele sunt unele alimente considerate sănătoase. Asta înseamnă însă că trebuie să fugim de ele? Nu neapărat, dacă aveți grijă la următoarele două lucruri pe care aș vrea să le discutăm. Primul este cantitatea de aliment pe care o consumați. Pentru că acei fulgi de ovăz de dimineață, în varianta lor cea mai plină de zahăr, nu o să vă facă niciun rău dacă o să mâncați, să zicem, 30 de grame. În 30 de grame de fulgi instant sunt 21 de grame de carbohidrați, adică energie pentru o oră. Deci, dacă o să vi se facă foame după o oră, nu e de la zahărul din terci, ci de la faptul că organismul vostru pur și simplu a terminat energia pe care i-ați dat-o din mâncare. Dacă însă în terci mai puneți o banană coaptă bine și niște miere sau zahăr și niște ciocolată cu lapte și mai și mâncați 60-70 de grame de fulgi în loc de 30, iar terciul îl faceți cu lapte vegetal dulce, nu cu apă, în cazul acesta nu mai vorbim de 20 de grame de carbohidrați, ci de peste 100 de grame de zahăruri. Iar acum terciul ăla nu mai e deloc sănătos, glicemia o să urce imediat și mult, iar pancreasul o să facă săracul ture duble ca să producă suficientă insulină ca să scoată zahărul din sânge. Iar al doilea lucru important este să învățați să combinați nutrienții în așa fel încât ei să lucreze în favoarea voastră. Vedeți voi, noi nu mâncăm un singur aliment sau un singur nutrient. Nu mâncați doar fulgi de ovăz sau doar pâine albă sau doar rondele de orez alb, iar dacă o faceți și mâncați pâine goală, nu e deloc bine. Așadar, atunci când trebuie neapărat să mâncați ceva care nu vă face chiar bine, echilibrați acel aliment cu altceva care să-l facă mai sănătos. De exemplu, fulgii de ovăz din discuția de astăzi sunt completați foarte bine de niște nuci sau semințe care au fibre și grăsimi sănătoase ce încetinesc digestia și absorpția, sau de o cupă de proteine care vor încetini și ele digestia, iar ideal ar fi să le puneți pe ambele ca să completați și profilul de nutrienți al fulgilor. Un alt exemplu, o felie de pâine vă spuneam că nu se mănâncă niciodată goală. Puneți pe ea niște avocado care are fibre și grăsimi sănătoase, niște frunze de salată care au și ele fibre, o roșie, un ou sau o bucată de mușchi afumat. Fără să faceți aceste lucruri, e ca și cum ați mânca un dulce. Dacă le faceți însă, ați luat de fapt o masă rezonabilă. În concluzie, nu putem spune că fulgii de ovăz sau pâine albă sau orezul dau diabet. Alegerile constant greșite însă, în special atunci când credeți că mâncați sănătos și datorită acestui lucru nu mai trebuie să fiți atenți la ce cantități consumați, pot fi periculoase pentru sănătatea voastră pe termen lung. Trebuie să învățați să citiți etichetele nutriționale ale produselor și să stați departe de alimentele foarte procesate, chiar dacă pe unele dintre ele producătorul a scris mare dietetic, natural sau plin de vitamine. Faceți aceste lucruri și vă asigur că o să fiți mult mai sănătoși, mai plini de energie și că o să vă simțiți mai bine. Cam atât am avut eu de spus astăzi. Dacă ați rezistat până aici, mai am o mare rugăminte la voi. Să-mi lăsați o opinie în comentarii și să apăsați pe butonul de like sau pe cel de subscribe. Acest mic gest al vostru mă motivează pe mine să fac mai multe clipuri ca acesta. Iar dacă vreți să susțineți acest proiect, cel mai bun lucru pe care puteți să-l faceți este să deveniți membri ai canalului. Eu sunt Ioan și până data viitoare aveți grijă de voi și de sănătatea voastră.